Bună dragilor și bine ați venit la o nouă filmare. De această dată te invit la două citiri de tarot, în cadrul cărora vreau să văd ce mesaj are Universul în acest moment să-ți transmită în care tu ai intrat pe acest videoclip. De data aceasta am ales două cristale și avem cristalul verde, numărul 1, numărul 2, cristalul alb. Piatra lunii este la numărul 2. O să te rog să alegi intuitiv, poți să asculți și ambele numere și apoi să-mi scrii în comentarii care este cea mai potrivită variantă pentru tine. Și acestea fiind spuse, ne vedem la numărul sau la numerele alese de către tine. Și începem cu numărul 1, cei care ți-ai ales piatra verde. Hai să vedem ce mesaj are tarotul pentru cei de la numărul 1. Ce trebuie să cunoașteți voi în acest moment, care sunt mesajele. Să vedem, dragii mei, nu uita să te abonezi, să apeși clopoțelul, apasă butonul de like. Îți mulțumesc că mă urmărești, iar dacă vrei o astfel de citire pentru tine, oricând ai nevoie găsești în aplicația Tarot by AI. Accesul în aplicație este gratuit pentru toată lumea. Să vedem. Ok, se pare că a început citirea pentru numărul 1, deja avem 3 cărți. Foarte interesant. În momentul de față văd că urmează să primești o veste. Este o hotărâre pe care cineva a luat-o. De asemenea, văd o bucurie mare privind un contract sau privind o întâlnire în cadrul căreia se discută ceva, se hotărăște ceva foarte important. Pentru tine, în acest moment, avem bani mulți. Nu știu, ți-au intrat niște bani sau urmează să-ți intre. Este un moment în care te simți bine în pielea ta, ai o foarte mare încredere în tine. De asemenea, este o zi în care simți că evoluezi, simți că ajungi la un nivel mai înalt și mai văd clar aici că ești foarte sigur pe tine. Ești foarte sigur pe ceea ce ai. Poate vrei să-ți cumperi ceva, poate aștepți un răspuns și acesta vine. Hai să vedem despre ce este vorba. Ei, este vorba despre o veste bună care vine către tine și care poate are legătură cu o sumă de bani. Sau această veste ție pur și simplu îți oferă o mai mare încredere în tine. Pentru că văd aici pe cineva care te vorbește de bine, cineva care te laudă, poate chiar niște prieteni care vorbesc bine despre tine, să vorbesc frumos. Poate pentru alții discutăm despre o veste bună care apare privind munca. Pentru casa ta avem un bărbat în vârstă, da? Poate să însemne un bărbat matur care îți vine în vizită sau o discuție pe care o poți avea cu tatăl tău, cu un frate, cu un vecin, cu un prieten. Dar văd aici foarte clar că pentru casa ta ceva începe să arate într-un anumit mod. Ia să vedem. Uite, omul ăsta vrea să-ți facă un cadou. Da? Poate primești un cadou, primești ceva simbolic pentru alții dintre voi. E ceva legat de o dragoste sinceră, un prieten sincer, mai văd aici. Dar uite, persoana asta să știi că are niște probleme financiare sau e supărat în acest moment. Poate să fie un cadou simbolic în unele cazuri. Văd un conflict aici, da, care poate apărea privind o persoană care se află într-o altă țară, într-un alt oraș pentru casa ta. Apoi, în curând avem o companie plăcută. Deci, în curând te vezi cu o persoană dragă ție. Poate să fie un prieten, poate persoana iubită, o persoană foarte dragă sufletului tău. O companie plăcută, da, în cadrul căreia, uite, reușești să rezolvi o problemă, da, sau ai niște discuții privind o persoană vicleană. Da? Cineva aici reușește să depășească un obstacol. Te întâlnești cu un prieten și acesta îți spune că a reușit să depășească un obstacol. De asemenea, sunt niște discuții aici privind o persoană care nu este sinceră, care nu prea este cu inima deschisă. În viitor avem petrecere, amiciție, deci îți vine cineva în vizită sau te întâlnești cu niște prieteni.
Poate să fie și o atmosferă bună la locul de muncă pentru unii dintre voi, dar poate să fie și un moment în care vă simțiți bine, alături de cineva anume. Uite, a ieșit o carte care abia acum am văzut-o pe masă și spune despre o veste onorabilă. Deci tu aici e clar că primești o veste care te ajută foarte mult. O veste care, așa cum am zis și la început, îți dă o mai mare încredere în tine. Este o veste, uite, o veste bună poate chiar de la o femeie matură, de la o femeie sigură pe ea. Ce nu știi tu? Un noroc mare pe care îl ai și despre care încă nu știi mare lucru. Universul momentan nu vrea să cunoști acest aspect. Hai să vedem despre ce este vorba. Are legătură cu cineva care dorește foarte mult să te revadă. Cineva căruia îi este foarte mult dor de tine. Este o persoană de undeva de la distanță sau poate să fie vorba despre cineva care îți dă un mesaj și un apel telefonic și îți spune că ceva se rezolvă. Este o persoană aici care îți pregătește o surpriză. Da? Se gândește să-ți dea un mesaj, se gândește să-ți facă o surpriză plăcută. Pe neașteptate, văd un loc nou în care mergi sau o casă străină. Da? Pe neașteptate, aici, uite, primești o veste privind o instituție nouă, o firmă străină. Poate să fie și, atenție, un loc nou în care mergi. Cineva este curios aici, în legătură cu o situație. Un bărbat mai tânăr. Deci aici să știi că vei fi surprins sau surprinsă de către această persoană, care îți dă niște vești extraordinar de bune, văd eu aici. Iar dacă ești singur sau singură, uite, sunt șanse să cunoști pe cineva. Ce o să te mire pe tine în toată această situație este faptul că ești lăudat, ești onorat, primești niște vești extraordinar de bune pentru tine și cu siguranță ceea ce se întâmplă aici, așa cum am spus și la început, simt eu că te va ajuta foarte mult, fie să-ți recapeți încrederea în tine, fie te va ajuta foarte mult să rezolvi ceva important. Ia să vedem noi ce trebuie să știi. Ce o să te mire? Și cu lauda asta, de la cine vine? Are legătură cu un noroc neașteptat, da? Privind o situație în privința căreia tu ai plâns sau ai fost supărat sau supărată. E un conflict aici, uite, într-o relație, undeva anume și tu ești bine din poveste, cumva cineva ți-a apărare. Foarte interesant. Hai să vedem acum și un mesaj din partea acestui oracol pentru tine, să vedem ce mesaj are oracolul. Îndurerare, da? Este o persoană aici îndurerată, da? Persoană care se sacrifică, văd eu. Ești în căutarea libertății, ești în căutarea iubirii, în căutarea fericirii, da? Și văd aici că este clar că pacea se așterne în această situație. Să vedem și un mesaj din partea acestui oracol, ce trebuie tu să cunoști. Este o persoană care fuge dintr-o relație toxică, cineva căruia este teamă de o apropiere mai mare cu tine sau în general persoana este teamă să se apropie mai mult de cineva. Este o persoană care are un ego așa foarte înalt și văd o relație karmică. Cineva care e ca și cum spune, aoleu, se repetă tiparul sau uite, parcă seamănă cu ceva ce am mai avut. Uite, oracolul spune clar că cineva aici fuge de suferință, fuge dintr-o situație.
Da? Cineva, uite, evită să-ți arate sentimentele adevărate. Cineva evită să îți spună cu adevărat anumite lucruri. Dragii mei, acestea au fost previziunile pentru numărul 1. Eu îți mulțumesc pentru atenție, te îmbrățișez cu drag, îți mulțumesc că m-ai urmărit, îți mulțumesc că mi-ești alături, îți mulțumesc că te-ai abonat și că ai apăsat butonul de like. De asemenea, dacă vrei, îți reamintesc de aplicația Tarot by AI. Acolo ai parte în fiecare zi de culoarea norocoasă, numărul norocos. De asemenea, oricând ai nevoie de o ghidare, atunci mă găsești acolo, așa că te invit cu drag în aplicație dacă ești curios. Te îmbrățișez cu drag, acesta a fost numărul 1. Să ai parte de tot binele din lume și să ne revedem cu bine și data viitoare. Bine ați revenit, dragii mei, cei de la numărul 2, cei care ați ales piatra lunii, cristalul alb. Hai să vedem ce mesaj are tarotul pentru numărul 2. A venit și pisica să vă salute. Avem companie. Îți mulțumesc că mă urmărești. Te invit să te abonezi canalului, te invit să apeși butonul de like, să-mi lași un comentariu. Îți mulțumesc pentru că distribui videoclipurile. Să vedem ce mesaj are tarotul pentru numărul 2. Iar dacă vrei o astfel de citire, te invit cu drag pe aplicația Tarot by AI. Acolo ai parte în fiecare zi de numărul norocos, culoarea norocoasă și tot acolo, de asemenea, discutăm despre tot felul de citiri personalizate, citiri de viitor, în cadrul cărora analizezi relația dintre tine și o anumită persoană, dar ai parte și de o astfel de citire tot cu acest tarot care este disponibil doar virtual în aplicație. Accesul este gratuit. Ce frumos! Văd aici niște musafiri care îți vin în vizită. Da? Sau poate mergi tu undeva. Uite așa, să nu deranjezi pisica. Este un moment în care ești foarte sigur pe tine. Văd aici că te bucuri de tot ceea ce ai în jurul tău. Poate te gândești să mergi undeva, poate te gândești să te ocupi mai mult de sufletul tău. Pentru tine avem aici o invitație. Se pare că fie inviți o persoană în oraș, fie cineva te invită undeva anume. Este un moment în care e clar faptul că aici cineva vrea să ia legătura cu tine. Hai să vedem despre ce e vorba. Ce vrea să spună cartea asta? Noutăți plăcute avem aici. Deci tu aici primești niște vești foarte, foarte bune în urma unei întâlniri cu niște prieteni sau, așa cum am spus, poate îți vine cineva în vizită. Poate îți vine cineva în vizită. Ia să vedem. Mai departe. Uite, cineva care dorește să te revadă, cineva care își dorește să reia legătura cu tine în acest moment. Da? Pentru casa ta avem noutăți la drum lung. Deci, uite, niște vești bune pe care le primești de la niște prieteni care se află la distanță de tine, în altă țară, în alt oraș. Poate cineva din familie îți oferă o veste bună în acest moment. Poate vrei să te muți sau vrei să faci o călătorie. Uite, un noroc pe care îl ai. Cineva aici vrea să ia legătura cu tine. Și are legătură cu un final, da? Cineva care spune, uite, gata, nu vreau să mai stau plecat, nu vreau să mai stau plecată. Unii e ca și cum auziți că ceva se finalizează, ceva se închide. Poate avea legătură cu munca sau poate avea legătură chiar cu viața ta privată. În curând, un drum lung, deci nu știu ce faceți aici, sunteți cu drumurile. Faci o călătorie undeva. Stai pe internet, primești niște vești bune de la o persoană dragăție. Wow, a sărit o carte, uite. În curând, uite, tu aici primești un cadou, primești o veste. Ia să vedem. De unde e veste? Ia să vedem. Ia uite, e o scrisoare aici, un mesaj, un e-mail, ceva ce aștepți de mult timp și care, bineînțeles, vine către tine.
o situație ciudată legată de bani, legată de niște femei. Ia să vedem în viitor. Uite, o curiozitate plăcută. Aici o să fii tu curios de ceva și afli un răspuns chiar foarte pozitiv pentru tine. Întrebe o persoană, ce mai faci, cum mai ești? Sau cineva e foarte curios aici. Și, după cum spuneam, este vorba despre o veste bună pe care o primești sau niște cuvinte frumoase. Dacă aștepți un răspuns, pentru că simt aici că tu aștepți un răspuns, ei, acesta este pozitiv. Da? Cartea asta înseamnă că îți realizezi dorințele, că totul e bine în viața ta. Și dacă e de dragoste, uite, cineva care dorește să te revadă. Hai să vedem ce nu știi tu. Uite, un bărbat mai tânăr. Se pare că tu nu știi aici că este o persoană care se gândește foarte mult la tine. Poate să fie o persoană nouă care nu a intrat încă în viața ta și care cumva stă lângă tine, dar stă cumva pe margine și te privește. Pe de altă parte, poate să fie vorba despre un bărbat, mai sigur pe el. Și bărbatul ăsta, uite, are o ceartă aici, nu știu, cu partenera sau se ceartă cu cineva. E agitat atunci când se gândește la tine. Na, omul ăsta are niște probleme, uite, în relație și nu vrea să-ți spună. Poate are niște sentimente și nu vrea să le recunoască. Da? Uite, să știi că persoana asta îți ia mereu apărarea. Pentru unii nu este neapărat vorba despre un bărbat mai tânăr ca și vârstă sau despre o persoană mai tânără, ci este vorba și despre o persoană care poate avea un aspect fizic mai tânăr. Pe neașteptate, uite, ești lăudat, onorat. Da? Pe neașteptate cineva îți spune niște cuvinte frumoase, te simți bine, te simți la un nivel înalt, te simți apreciat, iubit. Ia să vedem. Și e ceva legat de intrigi între femei, adică niște femei care se ceartă. Și în cadrul acestei situații văd că tu ești bine. Ești bine din această ceartă, din această situație. Ce o să te mire pe tine e o casă străină în care mergi, da? Mergi în vizită undeva sau mergi într-un loc nou. Poate e ceva legat de casa ta. Și are legătură cu un bărbat matur, o persoană vicleană și o întâlnire. Deci, tu aici vei rămâne surprins de, nu știu, o persoană matură care e vicleană. Ia să vedem despre ce-i vorba aici. Uite, e o persoană care are o tristețe aici în suflet și te întâlnești cu persoana asta și o să rămâi surprins sau surprinsă de ceea ce îți va spune. Sau poate va evita să spună ceva legat de niște musafiri care îi vin în vizită sau îți va spune că se întâlnește cu cineva, dar cumva parcă nu-ți spune totul până la capăt. Ia să vedem ce spune și oracol. Wow, multe cărți. Multe cărți, multe mesaje pentru numărul 2. Uite, în casa ta îți pot veni niște prieteni sau te poți întâlni cu niște persoane dragi ție. Poate mergi undeva în vizită sau pur și simplu este o atmosferă bună în casa ta. Mai văd aici foarte multă fertilitate, abundență pentru tine și un adevăr. Deci, aici, uite, poți să afli un adevăr de la o persoană dragă ție. Poți să afli un adevăr de la cineva anume. Acest adevăr te poate vindeca, din ce văd. Poate este o veste bună privind un proiect. Da, nu știu, a găsit ceva pisica, cred că o piatră a furat sau ceva. Și se joacă. O veste foarte șocantă, văd aici, o veste care te va surprinde destul de mult, da? Care are legătură cu o relație, care are legătură cu o căsătorie, cu o conexiune profundă și ceva legat de o sumă de bani.
E ca și cum ai o creștere așa peste noapte, fie la muncă, fie deodată găsești un mod de a face bani sau pentru alții poate să fie vorba despre faptul că aflați aici de un divorț, aflați de o despărțire, aflați de ceva important. Ia să vedem încă o carte. Numărul 2. Aici se află un adevăr și vei rămâne foarte surprins de această declarație acestei persoane. Este o persoană clară, o persoană care spune un adevăr. Pentru alții poate să fie ca un fel de revelație, da? Dar este clar aici că ceva se întâmplă. Ia să vedem îngerii romantici ce zic. Îngerii romantici vorbesc despre decepție. Ia uite, cineva poartă o mască falsă, ți-am zis eu. Și ți se spune să fii atent la steagurile roșii, adică să fii atent la acele semne pe care Universul ți le oferă și ți arată că ceva nu este în regulă. E timpul să iei o pauză sau e timpul să luați o pauză în situația asta. Deci numărul 2, chiar aflați niște adevăruri care sunt destul de puternice. Foarte curând. Dragii mei, acestea au fost previziunile pentru numărul 2. Îți mulțumesc că mi-ești alături, îți mulțumesc că m-ai urmărit, îți mulțumesc că te-ai abonat acestui canal. Dacă n-ai făcut-o, te invit cu drag să o faci, este o funcție gratuită pentru toți. Și de asemenea te invit cu drag și la o altă citire dacă vrei să mai vizionezi, iar dacă vrei citiri personalizate, dacă vrei citiri de viitor în această formulă, te invit cu drag în aplicația Tarot by AI. Accesul în aplicație este gratuit pentru toată lumea și de asemenea tot acolo ai în fiecare zi culoarea norocoasă cu explicații, numărul norocos pentru tine. Te îmbrățișez cu drag, îți mulțumesc că mi-ești alături și îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.